Salutare, mine sunt DXPA și bine v-am găsit la Survival Games. Am început cam târziu. Adică am uitat să începem să filmăm. Da. Mai bine Eu zis, sunt Dan. Uitați ce să Eu sunt Dan. el e celălalt. Stai că mi-am uitat și unic așa, Acrezan. A, crezan așa. Unde să începem? Am început Nu cam încoace târziu. să-ți dau sabie de piatră. Mâncare vreau Piatră? eu. Ce e aici? Nici măcar n-am deschis chestul ăla. Ia și... Ia asta. Sword. Ok, avem mâncare, avem valoare. Hai pe asta. Ce nu-mi pasă, ți las în chest. Bine, nu-ți pasă armură sau mâncare? Da, nu-mi pasă armură sau mâncare, corect. Gata, sunt full armură eu. Eu mai am Ia nevoie de vorbim. pantalon, că nu vreau să mi pun pe ea de leather. Eu mă uit după proști. Ne, stai aici să luăm iteme, întâi să ne Astea facem full iron. Full iron. Eu sunt full țigane aproape. Mai trei decât... Eu am 2 căști de iron. De fapt sunt un sfert. Vino la chestul ăsta din căsuța asta ciudată. Liniște ciudată și căsuțe ciudate. Ia vino încoace, ți-am lăsat chestiile alea. Dă-mi fishing rod-ul. Ia fishing rod-ul, că eu oricum nu știu să folosesc. Eu știu. Pe ăsta, pe ăsta, pe ăsta. Uite-mă pe nob. Lasă pe mine, lasă pe mine, lasă pe mine. Am găsit cel mai bun, ce știi ce era în el? Mă bate Era parte. Era leather helmet în el. Am învățat să folosesc. M-au antrenat. Da. Mai nimeri mai mult pe mine decât pe el, știi? Ai, shit. Și ăsta aproape full armor. Da, mâncare n-am. Na, mă, dacă aș avea un arc și un Și flint. eu. Dar nu mai merge sprintul bine mie. Hai, ia, că eu mă duc să-l urmăresc. Cred că mă atrage într-o capcană. Oh, și-a schimbat ceva cu armă. Vin acum. De fapt s-a uitat. Îl bați? Nu, mi-am uitat. Mi-am mâncat marul. Am găsit o ieșire în care poți să ieși din arenă. Din gel. Vai, interesant, știi? Hai, Interesant, eu nu știam. Crezi că nu știam? Da, chiar nu știai. Bă, da, că știam. Ok, vai, deci tu ai o țintă. am o țintă cu fishing rod-ul, dar ia, sprint. Dar nu Ai nimeresc. o țintă mai rea ca a mea. Și eu țintesc foarte prost. Eu țintesc mai prost Mai decât intrăm pe tu. mapa asta după ce se termină? Ok. Eu cred că să câștig. Continuă tu urmărirea, că eu trebuie să... Ce să bag la gușă. Uite mă, Nobu, uite Nobu. Nu știe că chestul ăla n-are cum să-l ia. Stai că acum se duce. Ok, am 4 iron, n-am ce să fac cu el. Aleargă. Hai. Două. Uite mă cum îi trag la cap. Du-te. Dă-mi boost cu fishing Dar rod. te prind. Gata, nu te-am prins, am avut eu lag. Du-te. Ah. Pui Nob. Să ne lași și Și nouă, eu că că nu n-am mai am mâncare, nu mai pot să fug. Fug eu, că eu Speedy Gonzales și am câtă mâncare vreau eu. Eu nu mai am nici măcar... Am săgeți. Tu sari pe Alexandru, eu continui maratonul cu ăsta. Păi cine să sar? Uite-mă pe Alexandru ăla. Stai. Eu despre mine. Vreau să vă anunț că sunt full Ne iron. intersectăm. Mă, eu nici măcar nu cred că am cască. Am eu 2 căști de iron. În plus. Mă moară, bă frate, nu știi să ajuți, că nu mai aveam mâncare, știi? Că nu lași din viață. Stai mă, că acum au venit toți pe mine. Tu-i, mor și eu. Hai. Deci cam asta a fost și episodul de astăzi, adică primul episod de Survival Games. A fost DXPA.